Aoleu! Aoleu! De ce? E bine, domnule. Deloc pedofil. Dar arăți bine. Am o mamaie, are doar 83 de ani. Îți dorești? Bine. Îți arăt altceva. Ce părere ai? Ce pizda, măsii. E bine, domnule. O, ce faci, fă? Bine, bă, tu? Bine și eu, care-i viața ta? Aici, în lux, stau și eu. Stai frumos, găbărăsancă, nu? Adevărat. Tu cum stai? Ca Dă-o și eu banana puțin la asta. răcoare. Te simt că ții picioarele în sus, nu? Pe ceva. Ce? Ții așa picioarele în sus pe ceva? Da. Pe ce? Ia arată-mi. Păi că nu pe... Să mă pierd ușor în noapte. Ce pizda, mă, si faci, mă. Ce faci, fata mea? Bine, tu? De ce-i fața editată? Față de zână ai, arăți bine. Cam e pulele și zobozul din mine cât am băgat aseară. Vezi că dimineața asta și te bag De ce vorbești așa urât cu mine? Am zis că semeni cu o zână. cu o zână? Am zis că vorbești urât cu mine, scuze. Bună. Dar de ce? Uite, mă pui pe YouTube. Ce? Mă pui pe YouTube dacă vorbesc cu tine? Vrei sau nu? Păi ce să vreau? Să ne putem amândouă? De unde ești? Din pulă. Tu de unde ești? Din pizdă. Să-ți bată bot. Pulele din tine și nasul ăla care l-ai... Ai buzile aia făcut. Și că-ți băgați în pulă. De ce ești așa rea cu mine? Ce, dacă ești mai neagră, așa crezi că ești șmecheră? Păi îmi fac brigadă și vin după tine, ești nebună. Bă, nu mă mai înjura, bă, mi-e fric. Bă, vreau să spun ceva serios. Bă, tu ești țigancă, nu? Dar dacă îți fac eu un blestem, ce te faci? Ce te faci dacă iau cartea asta și te blestem? A? Așa? De 2 ani de zile. Nu te-ai mai futut de 2 ani de zile? De 2 ani de zile m-am făcut. Față de zână. Mamă, cu așa. Ești șmecher rău de tot.